spre sănătate, spre bucurie și spre mântuire. Iar la a doua fricoșătoare venirea ta, împrednicește-mă pe mine păcătosul să stau de-a dreapta slavei tale, pentru rugăciunile prea curatei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi. Amin. Mântuiește, Dumnezeule, poporul tău și binecuvintează moștenirea ta. Una acum și pururea și în veci vecilor. Amin. Să se umple gurile noastre de lauda ta, Doamne, ca să lăudăm mărirea ta, că ne-ai împrednicit pe noi, a ne împărtăși cu Sfinții cele fără de moarte, cu prea curatele și de viață, păcătoarele tale taine, întărește-ne pe noi întru sfințenia ta, toată ziua să ne învățăm dreptatea ta. Ce binecuvintezi pe cei ce te binecuvintează, Doamne, și sfințești pe cei ce te nădăjduiesc pentru Tine. Mântuiește poporul Tău și binecuvintează moștenirea Ta. Plinirea bisericii Tale o păzește, sfințește pe cei ce iubesc podoaba casei Tale. Tu pe aceștia îi preamărește cu dumnezeiască puterea Ta și nu ne lăsa pe noi cei ce nădăjduim pentru Tine. Pace lumii Tale dăruiește bisericilor Tale, preoților și la tot poporul Tău, pe toată darea cea bună și tot darul nesăvârșit de sus sunt, ogorând de la Tine, Părintele Luminilor, și Ție mărire și mulțumire și închinăciune înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, Ceea ce ești bogat în milă și cu purtarea Ta de grijă cea înțeleaptă, o cărmuiești viața noastră, ascultă rugăciunea noastră, primește pocăința noastră pentru păcate, oprește noua boală molipsitoare, precum ai încetat pedepsirea poporului Tău în vremea regelui David.
Cel ce ești doctorul sufletelor și al trupurilor noastre, dăruiește însănătoșire celor cupriși de boală, ridicându-i gravnic din patul durerii, ca să te slăbească pe tine, Mântuitorul cel milostiv, iar pe cei sănătoși ocrotește de orice boală. Binecuvintează, întărește și păzește, Doamne, cu harul Tău, pe toți cei care cu iubire de oameni și jertfelnicie îngrijesc pe cei bolnavi la casele lor sau în spitale. Îndepărtează toată boala și suferința din popor și ne învață să prețuim viața și sănătatea ca daruri ale Tale. Dăruiește-ne, Dumnezeule, pacea Ta și umple inimile noastre de credință neclintită în ocrotirea Ta, de nădejde în ajutorul Tău și de dragoste față de Tine și de aproapele. Că al Tău este a ne milui și a ne mântui pe noi, Dumnezeul nostru, și Ție mărire înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.